Salut! Cine zice că istoria este plictisitoare? Haideți să redescoperim împreună un loc unde parcă timpul s-a oprit. Porolisum, fortăreața romană care a vegheat odinioară granița de nord a Imperiului Roman. Chiar aici, pe pământul din Levanstein. În urma cercetărilor științifice parțiale, din localitatea Moigrad, județul Sălaj, s-a descoperit o întreagă rezervație arheologică la Porolisum, care scoate la suprafață urme de locuire preistorică, dacică și romană. Rezervația arheologică este situată pe măgura Moigradului și se întinde pe aproximativ 45 de hectare, împrejmuite azi. Aș putea spune cât vezi cu ochii la orizont. Pentru aceste meleaguri bogate și frumoase, romanii au purtat două mari războaie cu dacii. După aproape 2 decenii de lupte, războaiele daco-romane s-au încheiat cu victoria romanilor din anul 106 după Hristos. Astfel, regatul Daciei a fost transformat în provincie romană imperială, dar nu în totalitate, rămânând o parte în mâna dacilor liberi. Grozavi acești romani, puternici, foarte mari cuceritori, buni organizatori și mari legislatori. Ce mai, o fascinație întreaga Roma. Poate și acesta a fost un motiv pentru care romanizarea a avut un mare succes în Dacia, încât s-a făcut în numai aproximativ 165 de ani. După victoriile împăratului Traian și cucerirea Daciei, a devenit esențială consolidarea noii provincii Dacia. Inițial, pe așezarea de la Porolisum, s-a ridicat un avampost militar cu scopul de a proteja trecătoarea montană din pasul Meseș și pentru a monitoriza populațiile barbare din nord. Ulterior, romanii au dezvoltat o așezare pe care au fortificat cu ziduri de piatră masive, turnuri de apărare și porți monumentale, transformându-se într-unul dintre cele mai mari și mai bine conservate castre romane, castrul de la Porolisum. În urma reorganizării administrative a provinciei romane Dacia Augustii, Porolisum devenea capitala Daciei Porolisensis în timpul împăratului Hadrian. Prima atestare documentară a Daciei Porolisensis este făcută la data de 10 august 123 după Hristos în diploma de la Gherla, dar este posibil să fi fost înființată mai devreme. Între anii 158-159 după Hristos, în timpul împăratului Antoninus Pius, Porolisum a primit statut de municipiu. Arhitectura acestui municipiu ne oferă o imagine clară a vieții romane, dar totul începea cu sistemul de apărare. Apărarea provinciei era asigurată prin 3 feluri de lucrări militare, prin valuri, prin castre și prin așa zisele castele. În interiorul Ardealului exista un șir de castre de-a lungul drumului dintre Porolisum și Napoca. Castrele erau lucrate temeinic, având ziduri puternice din piatră cioplită și cu turnuri de piatră la porți. Castrele erau tabere militare romane permanente, amplasate de-a lungul limesului roman. Castrul de la Porolisum se afla poziționat pe vârful dealului Pomăt, cu o vizibilitate excelentă, permițând controlul asupra drumului principal spre interiorul provinciei. Dispunea și de un punct de vamă, reglementând astfel traficul comercial la frontieră. Intrarea în castrul de la Porolisum se făcea prin Porta Pretoria, care nu este doar o adunare de pietre și mortar, ci inima bătândă a unui oraș de legendă, o cicatrice nobilă lăsată pe pământul dacic de o civilizație ambițioasă. Porta Pretoria era considerată cea mai importantă intrare dintre cele 4 existente și trebuia orientată spre inamic. Castrul era organizat după un plan militar strict. De aici pleca cel mai important drum, Via Pretoria, spre clădirea comandamentului. În fiecare piatră a acestui drum parcă se aude ecoul pașilor grei ai soldaților triumfători.
Castrul era străbătut de două drumuri principale, Via Pretoria și Via Principalis, care se intersectau în centrul fortificației la Principia, denumită Clădirea Comandamentului. Pe lângă Clădirea Comandamentului, în interiorul castrului se aflau cazărmi, depozite, ateliere, clădiri administrative sau cisterne de apă. Clădirea Comandamentului reprezenta centrul administrativ și religios. Aici se întruneau ofițerii pentru ceremonii și hotărâri importante. În interiorul acestei construcții erau păstrate steagurile și simbolurile unității, dar și tezaurul acesteia. Remarcabile aici la Porolisum sunt și drumurile romane, ușor de observat la intersecția dintre Via Pretoria și Via Principalis, reprezentând un adevărat titlu de glorie al lor. Drumurile romane nu erau largi, două căruțe treceau cu greu una pe lângă alta, dar erau bine structurate. Aceste drumuri romane se lucrau astfel. Se așeza mai întâi un strat gros de bolovani și unul de prundiș, legate ambele cu ciment, care devenea mai tare decât piatra. Deasupra acestor straturi se așezau plăcile de piatră de dimensiuni mari, foarte bine legate între ele. În acest fel, trăinicia acestora devenea milenară. Drumurile romane rămân ca niște vene de piatră în pământul istoriei. Dar viața nu se limita la zidurile castrului. În afara castrului s-a dezvoltat și o așezare civilă extinsă, unde trăiau familiile soldaților, negustoși și meșteșugari. Descoperirile arheologice au scos la suprafață locuințe, sală de banchete, fântâni, dar cel mai important este anfiteatrul. Cumana și mai apoi prin porta de Cumana ne îndreptăm spre locul care mai păstrează în inima sa șoaptele mulțimilor și zgomotul de arme. Anfiteatrul roman de la Porolisum este un simbol al arhitecturii urbane romane. Aici se organizau spectacole la sărbători religioase sau în onoarea împăraților. Anfiteatrul reflecta modul de împărțire a societății romane. Anfiteatrul avea o capacitate de aproximativ 5500 de spectatori, ceea ce îl plasează în categoria anfiteatrului de mici dimensiuni. Nu se știe dacă aici au evoluat gladiatorii, însă există certitudinea desfășurării luptelor cu animale sălbatice. Prezența lojilor oficiale, a unei camere tehnice și a unei mașinării pentru efecte scenografice indică o dotare tehnică avansată a acestui anfiteatru. Sub cerul vast, anfiteatrul de la Porolisum rămâne o amprentă a gloriei de altădată. Azi, Porolisum nu este doar o ruină a trecutului, ci o carte deschisă a istoriei. Descoperirile de la Porolisum ne amintesc că istoria nu se termină, ci se scrie în fiecare zi. Rămâne la latitudinea noastră să prețuim, să transmitem mai departe această moștenire, pentru ca spiritul cetății să dăinuie veșnic.